Salut, aici lui Leopard și astăzi vom filma Spectre cu băieții. Ne revedem din joc. Bun, băieți, Deci, suntem aici cu Raul, cu Deep și cu Așe. și cu băiatul care pictează sucurile. Da. Bun. Eu, fii atent, facem pe echipe. Care are... Bă, abonații ăștia care filmează la mine pe video se știe deja care e faza cu asta. Bun. Deci, eu am termometru și crucea. Care are... Eu am ochelari și de ăsta. Bun, Raul... Ăsta, nu Raul... Cum te chema? Deep. Deep, așa. Deep, vii cu mine. Deep, vii cu mine, da? Ai înțeles. Eu am termometru și tu n-ai gata, în fine. Aoleu, bă, și mă lăsați pe mine cu Victor care ne pictează, care îl pictează pe Deep. Bă, Stai să mă uit aici în cameră și după aia acum dă să vedea. nu ne-am uitat la quest-uri, bă, nebunilor, să mergem să ne uităm la quest-uri. Bă, dar de ce m-ați lăsat, bă, pe mine, bă? Așa faceți. Da, păi nu, ce vrei, mă, tu Bă, mai vă cădeam, frați, bă, tădătorilor, bă. de... Dă-vă pe Spania la căpiuni. Te jur. Ok, am înțeles. Deep, cu mine vii. Bine. Bă, dar nu mă lăsați pe mine cu băiatul care pictează casele la tăți. Nu, bă, haide să stăm uniți, bă, că nu stau cu pictor. Ba, stai cu pictor. Nu stau cu pictor. Să meargă singur pictor. Ba, da, stai. Nu stau cu pictor. Ba, da. Ba, nu. Stai cu ele în brațul. 200 de grade. Hai să vedem aici. Aici. Oase. Bă, așa ajung să colectez oase de pe jos. Unde sunteți? Are cine pixul? Bă, ăsta e Deep, uitați-l pe Deep. Deep îmbrăcat la costum, papion, ceva acolo, gagicuțe. Mi-ar face că nu aud. Like, nu văd nicio amprentă în puii mei. Da, bă, tu trebuie să vezi orbsuri și ceva neoane, mov, care le vezi prin aer. Bă, Raul, unde-i Didi? Deep. Ce? Uite-l, gata. Nimica. Știu că și pe... Poate să fie și pe pereți, ce știu. Bă, două linii. Minus 3 grade. Aici camera. Aici camera lui Didi. Vorbiți, bă, cu fantoma. Vorbesc tu. Vreau gen, era ceva alb aici când purtam ochelari. Au dispărut. Da? Bă, dar zi la băiatul care îl pictează pe Deep, să nu mai vorbească cu ele, cu fantoma. Bă, atacă. Da, bă, dar nu mai vorbiți, bă, lăsați-mă pe mine. Bine, pe joc. Bă, Deep, bă, ai grijă, bă, că vine fantoma și te mâncă, bă. Dar nu vorbește, Da, Raul. nu vorbește. Nu. Ceva. Deci Bă, da, am văzut că aici sunt minus gradele. am Bă, văzut. bă, stai așa. Deep, ai văzut prin aer? Am văzut. Ne atacă, am auzit-o, ne atacă. Uite spilea. Ce ai văzut? Am auzit-o, ne atacă. Na, bun, Ghost Orbs. Ai văzut? Bun, Ghost Orbs, Freezing. Ce mai fost? Nu au vorbit. Nu vrea să vorbească de nicio formă. Am tăiat. Bă, înseamnă că vorbește. Bă, băieți, a spus cartea. Cartea aia vreau să zic eu. Cartea. Cine are cartea? Ce e? Bă. Unde e Raul? Ce aici zbile? Eu sunt dubă ca să iau cartea. S-a închis ușa în fața mea. Deci avem o... Deci... Ok, unde-i Didi? Deep. S-a închis la Victor. Până ce nume complicat, hai să mor eu.
Numai să nu zic Dick. Da, Lord Basics, să zic așa. Shut up. Hai să Da. merem. Good boy, good boy. Merem înăuntru. Haideți înăuntru. Hai că Raul e mamba. E black. Ce, mă? Nimica. Just gonna stand there. Bă, l-am lăsat pe Dick acolo. Bă, cine, mă? Mă, du-te. Nu că pe nimeni, că pe nimeni. Bă, dați-mi mă cu unul. Să cură și în spatele. Fără motion. E afarit. E afarit. Afarit, gata. Mai trebuie la atacuri să-i dăm cu crucifixul. Și Dar să ne facem stenity-ul și să găsim... Haide să merem. apa murdară. Haide să merem. La hai să căutăm apa și apa murdară. Hai. Deci, orbital de asta nu mai trebuie. Sau, hai că păstrez în inventar că n-am nimic. Bă, fra, cine era Raul Micu? Hai zi. Am găsit apă murdară. Cine? Mai trebuie să ne facem sanity-ul. Bă, Deep, tu cumva ți poftă de Dick. Asta o să-mi dea de gândit astăzi, nu mai dăm la noapte. Tu ai poftă de tine. Doamne, miluiește-ne pe noi. În special pe Dick. Pe Didi, pe Deep. S-a închis ușa! Ok, Raul deja invocă fantomele. Își invocă gagica. Ce Ce ai? căgat? Cine-i Dick? Unde-i Dick? Bă, Dick, bă. Îmi iau bandă la Îl cheamă YouTube. bani. Da, cred că o să-mi iau eu bani. De ce? De ce o să ții bani? Bă, făcut haț. Să nu vorbim de Lord. Ce? Bă, asta am de zis. Ăsta cum îl cheamă? Raul m-a învățat. Ce ai zis, mă? Și în telefon am trecut Raul domn profesor. Bă. Dacă am nevoie, dacă am nevoie să-mi pe cineva, îl chem pe el. Where are you from? Spania. Africa. Nigeria. Păi tu ești din Africa de când te-ai născut. I'm Batman! Bă, vezi că vine fantoma, jucate cu ele. Raul, ca se crede pe Forsaken, îmi vine killer, bă. Băi, Forsaken. Ăsta Deep, bă, Deep, stai așa, Deep. Se înțelege cine se joacă jocul ăla. Mie. Ăia din echipa adversă, N-am ce... Mă joc Forsaken pentru că n-am bani să-mi iau de-asta, Dead by Daylight. Da, bă, cum îl cheamă? Deep ăsta se joacă Forsaken, că e din echipa adversă, bă. Nu povestim la YouTube cine e echipa adversă, da? Da, las că se știe. Dead by N-am Nu bani. lăsăm să știe, să învețe. Dacă nu iau bani, măcar să de abonați, ce zic. Gata. Și să și eu totodată că bacheta asta e găleată de... Ăla-i Deep. Bă, deci stai așa. Deci găleată de pup. Ce? Deci găleată ăsta e Deep am zis. Am zis Deep. Bă, I am said. You are stai așa, cum se zice că ești negru dacă nu vrei să zici că ești negru? Loran. Adică... Silor. Cine-i Loran? Ce lor mă visezi, mă? Bă, cred că omul s-a uitat la filme din echipa adversă, bă. Du-te. Apă și el e din echipa adversă.
Nu, Păi de-aia s-a uitat el la filme pentru. Dar stați așa, bă. Gustă cu glumele noastre de pe jei. Deci înseamnă că fantoma i-a falit. Îi afari, doar că nu vine cu crucifixul. Fantoma este vie. Ce misiuni mai avem? Că fantoma cât e deep. Păi cu ăsta. Cu crucea. Stop lui. Bă, băieți, dacă stăm noi numai în camera ei, gen, știi, o să enervați și o să ne atace, nu? Nu. Bă, cine are ochelari aia să mi dea mie? Și s-a încheiat videoclipul, aici v-am salutat.